Bună seara, de fapt, da, bună seara și bine m-am găsit la un info-video. În acest info-video vreau să vă, de fapt nu vreau să vă anunț, vreau să vorbesc despre programul pe care îl voi avea pe parcursul școlii, pe parcursul săptămânii, pentru că da, începe școala și totul se schimbă, nu mai este ca în vacanță și logic e mai greu să postezi în cursul școlii decât în vacanță. Păi că în vacanță n-ai ce face decât să stai, să ieși afară la zăpadă, să te joci pe calculator, dar na. Nu fiecare om este ca mine și ca alții, pentru că nu numai eu sunt la fel, nu numai eu sunt. Obligatoriu trebuie să mai fie cineva care să aibă obiceiurile mele, sau că să-i spun așa. Da, vreau să vorbesc despre program. Mâine este luni și da, vreau să vă anunț că mâine, adică luni, nu voi posta, da, deci nu voi posta, voi posta, deci, să, nu, miercuri voi posta un videoclip, deci luni, marți nu voi posta, miercuri, pentru săptămâna asta și pe aceea vă spun programul pe săptămânile viitoare. Deci, miercuri va apărea încă un episod și va mai apărea și joi 1, după care sâmbătă și duminică, deci alți videoclipuri pe săptămână. Cred că e destul de bun. Dacă vor mai interveni alte probleme la școală, o să vă anunț într-un info-video și cred că o să mă înțelegeți că ar trebui să iau și o pauză pe ziua respectivă. Dacă nu vor interveni lucruri, postez. Și da, cam atât am vrut să vă spun în acest info-video. Ciao, ciao, bye, bye, paca, paca!